Fraților, o nouă zi, un nou meniu, foarte diversificat, deci se vede când gătești și când gătește Alexandra. Și Alexandra are talentul ei, dar nu se compară. Cei mai buni bucătari sunt bărbații. Glumește. Cei mai buni bucătari sunt bărbații. Și uitați aici. Eu sunt zelul tău, tata, la curuț. Nu mi-ai spus că nu dai un cartelete și fac origami. Mâncam acum câteva zile. Și i-am spus să-mi scoată castraveții. Nu mai știu ce mâncam, dar eu curăț castravetele sau nu m-am spăl și direct din cojă. O scos castraveții, nu am mâncat, mâncam, deja am ajuns la jumătate. Mi-a venit în cap iară de castraveți, mă uit să văd ce face Alexandra. Alexandra desena, făcea sculptură, tăia, pam, pam. Zic, tu mami, dar ce faci? Îi tăia soldăței, îi tăia, bă, dă castravetele să-l bag așa cu voi. Bun. Ouă, patru, din, omletă din patru ouă, aeranul, v-am zis că mi-i poftă, nu m-aș trebui și bune și realele astea. Da, și cașul ăla fumat, de la Mega, da. Să vă luați de astea cereale Kit Kat. Sunt super bune. N-am nimic anuntru. Dar și ce gust au? Ciocolată și parcă pudra aia de la Cini Minis, de deasupra. I-a venit coletul la fata mea. I-a venit coletul la fata mea, mami. Trage scaun. Dar ce mult a durat până a venit. Da. A fost o săptămână jumătate sau două. Păi... Întrebarea aici ce se află în colet? Yo, yo, ce mare cutia. Abia aștept să crească copilul să vedem reacțiile lui la surpriză. Când vede o cutie mare, se duc, ce mare cutia să facă, Ioi, ce bombată-i punga. Mi-e și eu să săt. Stai că te vede. Mi-a fi să atent. Acum știi și în capul nostru și a meu și a ei. Doamne, de să fie bună, doamne, de să fie bună. Geacă are fata. Yo, yo, să vedem. Material. Ce material bun. De ăla ce nu se agață. Interior lucios. Și acum prăbălește, mami. Perfectă-i. Da, mă zic. E perfectă. Oi pufoica mea. Nu mă, da ce bine. Mulțumesc. Nu mă îmbrațite și ține cu geaca asta pe tine. Ce faină e, mami. Da, numai că n-am geaca, mă simate. Iubirea lui tata. Du-te că mi se înalță. Du-te. Du-te în oglindă că mi se înalță. Nu te mai tot pe lângă, nici pe lângă, bine. Tata. Iubirea lui tata. Faină, mami. Și nici cu tale de asta. Vedeți? Bine că m-am luat S și nu m-am luat da. La spate, ni. Nu, e mult prea mare. Și așa, ăstea... Și așa mi-e mare. E perfectă, mami. Ăstea de firmă, de brand, sunt pic, au tendința să fie un pic mai lărguțe. În afară de Philip Plain. Philip Plain, îi mărimea și mărimea. Dar restul... E beton geaca, mami. Foarte tare. Sărut. Ține-o pe tine și pregătește-te că te iubesc cu ea pe tine. Să vedem cum rezistă la temperaturi oscilante. Rece, frig, cald, înăbușală. Care? Ați desface de aici. Desfă, mami. Așa.
sărutați wow. Așa capișonul să-ți-l sărut. Ui, ce muiere faina. Ia, ia. Stai cu minge, mai tot le-a arătat trupul. Ce muiere faina. S-aș muta fabrica de textile numai să te văd așa veselă tot timpul. Știi cât caut geaca asta? De mult. Un an jumătate. Da. Acum un an au fost la preț bun, la reducere. Că normal geaca e vreo 2000 și ceva. 2000. Și au fost la reducere la preț bun. Atunci nu știu ce tot a făcut și n-au luat-o. Și acum uite. Mă bag în Iran. Nu, mami. Pun eu în ramă, acolo lângă alea pe care le pun și eu. Așa fac eu cu hainele. Cu inimă grea le port. Știți unde le-aș purta? Numai să știu că mă duc într-o sală sterilizată cu doi oameni în 1000 de metri pătrați. Să nu mă ating, să nu mă agăt, să nu nimic. Dragi, bună dimineața! Apă bună dimineața! Adu-l aici, mami! Adu-l aici! Na, uite cum stă cu el și eu nu mai pot de nerăbdare. Și cine a făcut cuca? Șalu! Nică, râne, zigalu. A, zigalu. Bună timi, sufletul meu. Uite și te mănânc. Ce ești da, fericit, mă, tu ești fericit? Da? Îți place când te iubim? Cel mai mult îmi place când se trezește. Stă așa, se trezește. Îl pun aici, mă prinde în brațe, Doamne. I-am pus lanțul la gână, că nu știu umbla. Hai aici, hai la tata. Vin aici, am zis. Ioi. La Puff Doggy Dog. Bă, Snoop Dog. Hai, du-te adu jucăria, du-te adu. Du-te. Hai, du-te adu jucăria. Adu jucăria, du-te. Du-te, mă, adu jucăria, mă, du-te. Du-te adu jucăria, mă. Mai nou îmi prinde șlapul și îl dă de toate părțile și direcțiile. Hai la tata. După aia ieși, dai cu el, dai după el cu șlapul. Păi că nu-i voie, să știe că nu-i voie cu șlapul. Vin aici, mă! De cu spatele. Iubirea lui tata, să-ți mânc eu curul tău. Ne. Bravo, tata. Și tu? Uitați, mă, l-a mușcat ceva pe Liam. Uite așa, fraților, trebuie să fac eu pe gunoierul aici la bloc. De ce? Pentru că ori oamenii aruncă gunoiurile de-a pixul și cartoanele și eu trebuie să mă asigur de fiecare dată când vine aici, că nu-mi place să intru cu mașina să văd mormane de gunoi, nu gunoi, cartoane, de obicei pus uite acolo. Am lăsat bilet, s-a rezolvat. Dar acum trebuie să rezolv cu domnii de la gunoaie și să-mi ziceți și dumneavoastră, pentru că dânsii mai iau din când în când tomberonul dinăuntru, din spațiu special amenajat, aruncă la mașină, urcă rampa și lasă tomberonul acolo în drum, la colț de bloc. Obligația lor este aceea, în viziunea și în capul meu, de a scoate pubela, a o descărca și a o aduce înapoi în spațiu destinat deșeurilor, nu? Da. Care lobo de sus, tomberonul, el bagă, nu că ar fi o problemă, dar să facă asta de 3 ori pe lună, mi s-a crește, credeți-mă. O să sun. Gata, fraților, am fost până la terenurile de care v-am povestit în clipurile trecute. Avem acolo niște parceluțe de teren, parcele pe care dorim să le dezvoltăm în primăvara anului viitor. Acum ne ocupăm de acte
Astăzi am fost să fac delimitarea cu topograf. Am bătut țărușii, niște țăruși din lemn, nu foarte mari, dar problema e că trebuie să mă duc zilele astea să bat țăruși din aia de fier, care intră adânc și care nu scoși așa de ușor, pentru că mi-au zis și topograful: riști până să te apuci să-ți umble cineva acolo și oricum noi venim iară și-ți facem, nu-i problemă. Nu v-am filmat de acolo pentru că nu, soare, căldură, muște, bidigoz, mă mănâncă picioarele. Partea interesantă e când am ieșit de acolo, pe strada principală, direct filtrul de poliție. M-am gândit, aoleu, mi-au făcut careva manevră. Bună ziua, actele și control pentru alcool, droguri. Vă zic sincer, e prima mea experiență să-mi facă din alea și așa, mie nu mi-au mai făcut. Când o zis suflă și a început să zică hai, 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 eu am suflat, dar când am auzit-o pe doamnă, foarte profesionistă doamna, când am auzit-o hai, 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 m-am bunit râsul și am suflat. O zis doamna, nu-i bine, trebuie să sufli cursiv. Mă scuzați, e prima oară, oricum îți eu mai diliu și râd din aproape orice. Când îți bine dispus, haide să mai încercăm o dată. Am făcut, tot ok. Foarte de treabă și polițiștii, jandarmii, cine erau, era filtru mare. Și acum vei până aici la dautore să ridic mâncarea, pentru că mergem acasă. Cu copilul am fost, cu Alexandra și copilul, foarte cu minte o sta copilul. O sta la aer curat, vă arăt și vă o zona peste două zile când mă duc să bat țărușii. Foarte faină zona și vă povestesc și ce am în cap eu cu Alexandra să facem acolo. Încet cu treabă bună o să iasă, o să iasă ce trebuie. Și am ajuns acasă, fraților. Aleluia și Doamne ajută. Avem meniu mediteranean. Sos făcut de zei. Sau făcut pentru zei. Legume din grădină. Și carne din ocean. Legume din grădină și carne din ocean. Cartofiori. Ce faci, tată? Te împinzi? Pe tață. Ia ce se întinde băiatul. Și aici, porția mea. No. Fraților, Doamne ajută, nu mă linge rog, tu simți miros de pește și mă linși pe mine. Doamne ajută, fraților, seară minunată.